Bine ați venit la Mașini cu Luci Popa. Eu nu sunt Luci Popa. Luci Popa este aici. Stai. Unde? Ăsta e butonul. Ce nu fac eu de amorul arței? Mai țineți minte pe Dan? De la Auto Vantage. A fost pe la zonă. Pe unde mai fost, mă? Auto Vantage, zona, și acum avem două canale noi, Creative Avocado și Tech Vocados. Îl avem pe Marinache de la zonă, care face tehnologie. Da. După mulți ani de stat afară cu Luci prin păduri și mâncați de țânțari, am hotărât că e timpul de o schimbare și acum lucrez acasă. Acum e tot cu mine, mâncat de țânțari la o filmare cu mașini, pe Mașini cu Luci Popa. Deci aruncați un ochi pe Tech Vocados și pe Creative Avocados. Dan, culmea, a făcut rost de mașina asta ca să o filmăm astăzi, deci lui trebuie să-i mulțumim. Mulțumiți în comentarii sau mulțumiți dându-i un follow pe Tech Vocados. RAM 1500. Știți cum face mașina lui Riana când nu pornește? Ram, papapam, ram, papapam, ram, ram, papapam, ram, papapam, ram. Am încercat să facem rost de un TRX, încă n-am reușit, dar promit că nu mă dau bătut. Până atunci avem RAM 1500, 5,7 litri V8. Asta mașină, tăticule, că când vă dau de alea mici microlino, nu vă place. Astea văd că vă plac. Hai! Stai. Nu spune că închizi bena cu mine. Nu poate, mă. Poți să fac altceva. Ce? Asta o pornești. Dar, din păcate, din 2025, RAM o să renunțe la V8 pe mașina asta. Deci asta este ultimul an în care o să vedeți RAM cu V8 care să nu fie TRX. Și îl vedeți aici la Mașini cu Luci Popa, care începe. Hai să nu mai lungim. Dar înainte de toate, dacă faci drumuri exterioare des sau ocazional, acum există o metodă prin care poți să mai economisești câțiva bănuți. Cum? Prin aplicația Pacofer. Hai să spun ce face Pacofer. Dacă tu te duci din punctul A în punctul B, poți să oferi o cursă. Iar cineva care are nevoie să ducă un pachet din punctul A în punctul B, vede cursa ta și te poate angaja, să spunem între ghilimele, pentru a-i duce pachetul din punctul A în punctul B. Vă dați seama cu asta câte pachete poți să duci și câți bani poți să economisești? Glumesc. Aplicația ajută atât șoferul, care oferă o cursă și economisește câțiva bănuți, dar și expeditorul, pentru că, evident, îi se livrează pachetul. Așa că instalează-ți aplicația Pacofer, indiferent că ești expeditor sau șofer, dar dacă ești șofer și folosești promocod Luci, vei primi 10 lei reducere. Drumuri bune, înapoi la clip. Ați văzut la mine pe canal F150 Lightning, care costa, nu știu, 165.000 de euro. Ați văzut F150 Raptor, care a fost 121.000 de euro cu TVA inclus, se vinde în România oficial. Și ăștia se vând oficial în România, sunt niște importatori pe la Timișoara, însă mașina asta n-a fost cumpărată de acolo. Prețul ei a fost 87.000 plus TVA. Ia să vedem cât vine. 103.530 de euro, deci un pic peste 100.000. Chilipir față de celelalte. Este cel mai ieftin full pick-up pe care eu îl prezint pe canal. Să nu mai spuneți voi că nu vă prezint mașini accesibile. RAM. Ce înseamnă RAM? Înseamnă berbec, dacă vă vine să credeți. Însă, multă lume știe că RAM-ul era de fapt Dodge Ram. Însă din 2009, alianța Fiat Chrysler, mai nou Stellantis, deci oamenii care fac Fiatul 500 fac și asta, dacă vă vine să credeți, au hotărât că au nevoie de un brand separat. Ford nu a separat brandurile, nu a numit brandul F150. Cei de la Stellantis au vrut să separe brandurile. De ce? Nu știu, dar acum avem tot ce înseamnă auto-utilitară de la Stellantis sub denumirea de RAM. Ba chiar există niște mașinuțe din astea micuțe așa, micuțe rău de tot, gen Logan Pickup, care se numesc RAM, dacă vă vine să credeți. Și vă mai dau un detaliu foarte interesant. Înainte se vindeau Mercedes-uri Sprinter, când era alianța Daimler-Chrysler, se vindeau Mercedes-uri Sprinter cu siglă de Dodge. Acum sunt Sprinteruri de America ce au emblema RAM. În 1959, rege pe drag race era Chevy, cu motoarele lor Big Block. Niște studenți de pe la Chrysler, care făceau ei internship, au făcut un pariu, că poate să-i bată pe cei de la Chevy în drag race-uri. Și atunci ce au făcut? Fiecare a băgat $30, a cumpărat un Plymouth nu știu de care, cu motor V8 Hemi și au început să lucreze la mașină. Primul lucru ce au făcut? Au băgat niște evacuări lungi Longhorn. V-am povestit echiparea Longhorn.
Și apoi au început să modifice la acel Plymouth. Ce au făcut? Au experimentat cu niște admisii mai lungi care se numesc Longhorn. Ce făceau alea? Omogenizau amestecul aer-benzină astfel încât V8-urile să obțină mai multă putere. Ei bine, cum se numeau aceste admisii? Ram Chargers, dacă vă vine să credeți. Și Charger, Dodge Charger, Ram, Dodge Ram. Ba chiar în 1974, cei de la Plymouth au lansat un SUV mare, care avea V8 de pe muscle car-uri, V8-urile mari și puternice ale celor de la Chrysler. Și atunci l-au numit Trail Duster. Dacia Duster n-a fost primul Duster. Și Dacia Duster n-a fost nici măcar prima Dacia Duster, că R10 din Anglia a fost prima Dacia Duster. Dar să revenim. Trail Duster. Ei bine, varianta Dodge se numea Dodge Ram Charger, care s-a făcut într-o versiune sau alta până în 1993. Însă, începând cu 1981, toate pick-up-urile au devenit Dodge Ram. Și după aceea, în 2009, s-a trecut la Ram și atât. De fapt, se numeau Ram Intake și clubul lor se numea Ram Chargers. Dar uite așa, de acolo a devenit Dodge Charger, de acolo a devenit Dodge Ram și de acolo a devenit și denumirea de Longhorn. Și uite așa, toată mașina asta este plină de istorie. Astea sunt farurile de top, că există mai multe tipuri de faruri pe F150, pe 1500-le astea, ca și se numește, Ram 1500. Sunt LED-urile de bază, sunt halogenele și sunt LED-urile astea de top, B-LED. Da? Fază scurtă, fază lungă, lumini de zi, side lights cu LED, totul LED, ba chiar scrie Dynamic Adaptive Forward System by LED Inboard Rotation și Outboard Rotation. Scrie totul acolo și este o temă a mașinii că tot ce face ea îți scrie pe undeva. Ea face ceva, îți scrie. Să știi și tu că face ceva. Dar da, în sfârșit au ajuns și americanii la faruri cu LED. Ei! Aici avem și farurile de ceață, dar avem și luminile de cornering. Evident, roata este învârtită, este rotită, dar dacă nu e mașina în drive, nu pornesc luminile de cornering. Deci marșarierul este aici, avem totul LED, nu se mai găsește ceva non-LED la mașina asta, însă o chestie foarte interesantă, mașina asta se vinde și în Australia, se face conversie volan de pe stânga, volan pe dreapta, se face după ce ajunge mașina în Australia și marșarierul este aici unde sunt stopurile de ceață. Doar că rămâne o ceață și se pune un marșarier, având volan pe dreapta, la ei contează mai mult partea stângă, partea dreaptă și atunci marșarierul este aici. Nu știu ce se întâmplă cu luminile astea de marșarier și de ce este trecut acolo, dar astea sunt luminile lui Ram. Mașina are o gardă la sol de 21 de centimetri. Știu că poate nu pare așa de mult și de impresionant, dar când ai un diferențial acolo în spate, n-ai ce să-i faci. Cu toate astea, ia fiți atent aici, ai 40-41 de centimetri de gardă la sol în față. Deci poți să te urci liniștit pe orice bordură din București. Garda la sol mare nu înseamnă neapărat că mașina asta este mega off-roader. Din contră, avem unghi de atac 18 grade, degajare 25 de grade și unghi de rampă de 19 grade. Un Suzuki Jimny o face muci pe asta în off-road. Are unghiuri duble. Motivul pentru care mașina asta nu are unghiuri atât de mari este pentru că are consolele lungi, dar mai mult pentru că are ampatamentul imens. Știți cât de mare e ampatamentul ăsta? Veniți până, pam, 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 3,67 metri. Știți ce lungime are tot Suzuki Jimny? Toată mașina? 3,48 metri. Știți ce lungime are Suzuki Jimny cu tot cu roată de rezervă? 3,66 metri. E mai scurt cu tot cu roată de rezervă din spate decât ampatamentul de la mașina asta, dacă vă vine să credeți. Atât de mare este bestia. Dar gândiți-vă că asta nu este cea mai lungă versiune a mașinii astea. Asta este un crew cab. Crew cab înseamnă că ai locuri în față, locuri în spate și o benă. Dar există și crew cab, bam, bam, long bed. Știți cât e ampatamentul în acea versiune? 3,9 metri. Știți ce mai are mașina asta mare? Diametrul de bracaj. 14,08 metri. Gândiți-vă că Suzuki Jimny avea 9 metri. Ceea ce înseamnă că dacă vrei să o întorci pe asta, îți trebuie așa. 1, 2, 3, 4 metri și un pic mai mult doar ca să o întorci. În Europa, dacă vrei să omologhezi orice mașină, trebuie să ai plastic, da? Plastic. Și asta are plastic, dar nu peste tot. Uite. Metal, tati, metal. 2455 de kilograme masă la gol și 3130 kg masă maximă autorizată, dar am impresia că în Europa s-a dus până la 3,5 tone masa maximă autorizată. Cred, nu sunt sigur. Față de generația trecută, mașina este cu 102 kg mai ușoară, deci DS-ul era mai greu. S-a folosit aluminiu la capotă, s-a folosit aluminiu
la brațele inferioare, s-a folosit aluminiu la suporții de motor și s-a folosit aluminiu, veniți cu mine că mai durează ceva până ajungem, până la aici, până la haion. Haionul de la benă, ușa de la benă, cum vreți să-i spuneți. Și ăsta este aluminiu. Metal ca metal, dar gândiți-vă ce rotulă spargeți cu cârligele astea de ancorare. Ăsta e unul din motivele pentru care Tesla Cybertruck se omologează foarte greu în Europa. Autoutilitarele nu trebuie să îndeplinească aceleași norme precum turismele, însă n-ai cum să vii cu o mașină care are tot botul din oțel inoxidabil și să te aștepți, da, că nu-l lovește pe Dorel care a băut și el o dușcă și se clatină pe șosea. Înțelegeți? Și atunci de asta Cybertruck-ul se homologează foarte greu. Aici am mai pus un plastic aici, un plastic aici, știi? Un plastic aici. Uite, senzorul de parcare are senzor de parcare, atât de mare e mașina asta. Deci, n-ai ce să-i faci, trebuie să ai grijă pe cine lovești cu mașina asta. Apropo de siguranță și de ce o fi, în America, sau nici în America, normele de siguranță nu sunt aceleași precum la turisme, ceea ce înseamnă că nu trebuie să fie la fel de sigure precum un turism. Cu toate astea, RAM-ul ăsta este cel mai sigur pick-up testat până, nu știu, 2022-2023. Deci e posibil ca Cybertruck-ul să fie ceva mai sigur. Oricum a zis Elon Musk că dacă tu lovești ceva, dacă intri într-o coliziune cu altceva, tu câștigi, indiferent de ce ar fi. Dar este foarte sigură. Singurul loc unde mașina asta a ieșit prost a fost la sistemele de siguranță, că vezi, Doamne, nu frânează ele la timp, și la faruri, că sunt farurile proaste. În rest, la impact, mașina asta este ca un berbec cu coarne, cu longhorns. Deci a ieșit prost unde scrie Fiat pe ea. Asemenea multor pick-up-uri full size, de fapt tuturor, că nu cred că e una cu autoportantă, avem caroserie pe șasiu separat. Șasiul e făcut din 98% oțel de înaltă rezistentă. Caroseria este făcută din 45% sau undeva în jurul a 50% oțel de înaltă rezistență. În ceea ce privește suspensia, avem un double wishbone pe față pentru că e mult mai simplu să integrezi un motor amplasat longitudinal, fie el și V8, iar pe spate avem multilink. Suspensie destul de avansată pentru o mașină care la bază este utilitară, să spunem, mai ales la americani, pentru că ăștia le folosesc din greu și să tracteze și de toate. În standard avem Frequency Selective Dampers, care au început să apară din ce în ce mai des și la Mercedes, și la BMW, și la Ford. Practic sunt niște amortizoare pasive care schimbă puterea de amortizare în funcție de frecvența suprafeței de rulare. Alea vin în standard pe Mr. Ram, papapam. Dar aici avem versiunea de top. Avem perne de aer pe Dodge Ram. Și mulți spun că asta ar fi cea mai confortabilă camionetă full size din America. Dacă vrei să încarci ceva în benă, se poate lăsa. Mașina are mai multe moduri de rulare. Are modul de încărcare sau modul de intrare, poți să-l activezi și din interior. Are modul aerodinamic, pe care îl poți seta manual sau la viteză mare. Mașina coboară astfel încât să ai coeficientul aerodinamic mai bun. Dar știu că coboară toată. Știam eu că coboară toată, nu coboară doar spatele. Da, ți-am spus că era doar. Da, mă certam aici cu Dan, că el zicea că se coboară doar spatele, dar de fapt coboară toată. Că de-aia e easy access. Deci avem așa, easy access mode, inclusiv pentru benă, inclusiv pentru tine, mod aerodinamic ca să mergi pe autostradă, poți să-l activezi tu, mod normal și două moduri de off-road. Off-road 1, off-road 2. În America se numesc altfel, se numesc increased ground clearance, maximum ground clearance, normalul este sufficient ground clearance, aerodynamic mode și easy entry access mode, ceva de genul. Nu știu cât are mașina cu coeficientul aerodinamic, sincer n-am găsit această informație, oricum mult mai bun decât RAM-ul DS, însă, dacă veți vedea, pentru prima dată pe RAM avem grilă activă aerodinamică acolo. Momentan este deschisă, mașina a fost pornită și încă mai avea nevoie de răcire, dar pentru prima dată pe RAM avem grila activă. Și ce mai avem aici? Camere 360. Știți ce urmează acum? Videoclipul anilor 90, hip-hop. Hei, această noapte este o noapte specială. E o petrecere în cartier și nu vreau să o pierd din greșeală. Așteptăm cu nerăbdare, dar mai e până diseară. Fără arme și bătăi nimeni nu o să moară. Încă este 3 și toți sunt la basket. Mă îmbrac în training, iau țigara din pachet. Și mă întâlnesc cu câțiva să mergem la teren. Stai că am terminat cu videoclipul. Așa s-au văzut camerele. Anvelope. Deci pe RAM poți să-ți iei jante. Deci, are suport de cola. Cola, sponsorizați-mă. Poți să-ți iei jante între 18 și 22 de inci. Ce dimensiuni credeți că a ales proprietarul la mașina? 22, normal! Dar partea bună este că nu trebuie să-și ia anvelope de iarnă, pentru că mașina vine cu, fiți atenți aici, Pirelli, nu Pibuni, Pirelli, Scorpion,
verde, deci și anvelope cu rezistență de la înaintare, dar și all season, da? Eco Impact, nu știu ce, și ar trebui să fie și XL-uri, cred. Dar nu știu dacă la americani e noțiunea asta de extra load. 285 pe 45 pe 22. M plus S, mud and snow. Ca să oprești 3 tone de mașină, ai nevoie de frâne marșilate. Astea sunt marșilate, dar după cum ați văzut, la Raptor nu erau foarte mari, pentru că avea jantele pe 17 și nu încăpeau frâne mai mari, că așa erau jantele, aveam învelope groase. Mă rog, aici pare să fie ok, dar avem discuri ventilate neperforate pe față și avem discuri normale. Uite, vezi, aici e o informație pe care n-au spus-o corect. Sunt ventilate și pe spate. N-avea cum să nu fie ventilate pe spate la eta mai măgăoaia. Deci cine a scris acolo, bă, vezi că nu punem ventilate pe asta, am mințit. Sunt discuri ventilate. Asta este capota. Evident este imensă, v-am spus că este din aluminiu și are și prize de aer reale. Nu avem un air scoop din ăla tradițional cum regăsim pe muscle car-uri, dar scrie aici 1500, asta e clasa din care face parte, inscripția Hemi 5.7 liters. Da, avem V8, dar dacă pe ea scria Hemi whatever și scria și e-torque, era varianta mild hybrid. Ștergătoarele pot fi ridicate, duzele nu sunt integrate și, ca să știi că ai de-a face cu un ram adevărat cu parbriz original, avem berbecul în parbriz. Ia uite-l, frumușel acolo, un easter egg. La Ford au pus și oglinda un pic mai jos pentru vizibilitate și au tăiat un pic din ușă ca să ai vizibilitate. Aici, montantul cu dita mai oglinda, evident oglinda se rabatează electric. Mașina are 2,08 m lățime fără oglinzi și oglinzile doar ele au 41 de centimetri lățime, lungime, cum vreți să spune. Deci 41 cu 41, deci mașina are 2,80 m lățime cu tot cu oglinzi. Geam de America, l-am mai văzut și pe alte modele americane, care amplifică mai mult decât amplifică o oglindă europeană. De ce? Pentru că la americani ai on-ramp și off-ramp și e doar pe stânga. De ce? Pentru că toate on-rampurile sunt de dreapta, tu virezi dreapta și te uiți în stânga să nu vină cineva, pentru că la ăștia e moarte. Dacă le tai calea unuia, fac road rage, încep să omoare lumea pe acolo pe autostradă și uite așa, America, the land of the free and home of the brave. Și atunci au făcut chestia asta ca tu să vezi mașina mult mai aproape decât ea este, astfel încât să nu te bagi, să nu-i tai calea. Deci, asta este o măsură împotriva road rage-ului și a terorismului rutier. Majoritatea mașinilor care au caroserie pe șasiu separat, așa cum se întâmplă și aici, au mai multe prezoane decât o mașină normală. Motiv pentru care asta are 6 prezoane. Există 2 mașini care sunt autoportante acum în ziua de astăzi, care au 6 prezoane, dar nu sunt caroserie pe șasiu separat. Una e japoneză, una este americană, vă las pe voi să le ghiciți sau să le spuneți în comentarii. Însă, nu a fost tot timpul așa la Ram, pentru că nu s-a mai folosit de la Dodge Dakota sistemul ăsta cu 6 prezoane. Înainte a avut 5. Sper să nu mă împușcați, dar sper că așa este. Eu așa știu. Vedeți scutul ăsta? Puteți să vă gândiți, de ce Dumnezeu au pus ăștia scutul ăsta? Că dacă lași mașina jos, poți să atingi, de ce are nevoie? Chestia asta, pur aerodinamic. Dacă n-ar fi pus acest scut, la viteze mari de autostradă, de highway, mașina ar fi consumat mult mai mult. Și la $4 galonul de benzină, nici ei nu-și mai permit să nu mai pună scutul ăsta. Nu am detectorul de vopsea astăzi la mine, l-am uitat acasă, însă până și culoarea asta are o poveste. Se numește Delmonico Red. Delmonico vine de la Delmonico Steak, adică o friptură servită în restaurantul Delmonico's din New York. Este friptura tăiată foarte gros, deci o bucată mare de friptură, tăiată foarte gros, pe care bucătarul o alegea special din cea mai bună vită pe care o avea în restaurant în seara aia. Spre deosebire de alte pick-up-uri mai utilitare, să-i spunem așa, avem antifonare, avem un pic de protecție aici la aripi, la contraaripi, plastic și pe față și pe spate, n-avem pâslă. Mașina este destul de silențioasă, încă n-am făcut destul de sunet, o să-l facem după aceea la proba de condus, dar ceea ce trebuie să știți este că pe lângă antifonarea asta, mașina mai vine și cu Active Noise Cancellation la interior și este unul dintre cele mai silențioase pick-up-uri din America. Bine, boss!
Mașina are un rezervor de 87 de litri. În America poți să-ți iei opțional rezervor de 117 litri și tot nu ajunge pe cei 121 pe care i-am văzut la Ford Ranger Raptor. 117 litri. Aici avem un desen. În primul rând, aici se află pâlnia pe care trebuie să o bagi. Deci o găsești undeva în mașină, o să o căutăm și noi. Este o pâlnie pe care o bagi în rezervor ca să poți să... E exact ca sistemul Easy Fuel de la Ford. Da? Maximum 5 secunde, deci apeși, bagi benzină, face click, aștepți 5 secunde și după aia scoți. Că noi avem tradiția de a scoate repede benzina. Aceasta este cheia, RAM Limited. Și pe spate avem mai multe butoane decât o telecomandă din anii 90. Încuiere, descuiere, benă, deschidere benă evident, coborâre gardă la sol, pornire motor și buton de panică. Nu vă recomand să folosiți butonul de panică. Ce mai poți să mai faci cu cheia asta? Este să scoți cheia fizică a mașinii. Mașina a venit cu 4 chei, 2 de-astea, da? Și 2 de-astea. Da? Asta este efectiv o cheie cu care poți să descui mașina. Nu poți să o pornești, că nu poți să dai la automat, evident, dar avem 4 chei fizice ale mașinii. Dacă ai mașina încuiată, deschizi cu cheia ușa asta, mașina rămâne încuiată, alarma rămâne pusă și în momentul în care tu descui mașina, bine, să nu ai pe asta, să nu ți-o recunoască, descui ușa, mașina începe să claxoneze ca și când s-ar fi apăsat butonul de panică. Dacă vrei să stingi alarma, trebuie să apeși tot pe butonul de panică sau ea cântă până când, nu știu, moare bateria. Bine, mașina acum este lăsată. Teoretic aș putea să intru în ea. Însă, chiar și așa, mașina vine cu treptele astea ca să intri mai ușor. După ce încui mașina și se închide. Dar ușile nu acoperă pragurile de tot, pragurile astea. Dar nici nu putem urtărești pentru că te urci pe aceste trepte. Aceste trepte care nu vin în standard la RAM 1500, trebuie să plătești tu în plus pentru ele și care nu te ajută în off-road. Mașina bipăie pentru că are contactul pus și ușa deschisă. Dar ce avem aici? Geam dublu. Ce înseamnă geam dublu? Înseamnă că avem și protecție la geam pentru că avem impuls. În spate sunt curios dacă avem sau nu. Dar uite, geamurile coboară de tot. Asta este un plus. Nu avem, evident. Nu ai impuls, n-are de ce să aibă protecție. Dar am mai văzut geamuri care nu aveau impuls și care aveau protecție. Geamurile duble ajută și ele la silențiozitate. Acum nu ne mai trebuie contactul. Hai să vedem ce avem aici. Nu știu dacă e piele adevărată. S-ar putea să fie, s-ar putea să nu fie, dar material moale. Lemn, apoi iar niște piele cusută și cusăturile astea au și ele o semnificație. La fiecare echipare avem cusături diferite în funcție de ce înseamnă echiparea. Limited este varianta de top, varianta de lux, Longhorn varianta cowboy, Rebel varianta de off-road, TRX varianta de mafioți și așa mai departe. Piele sau imitație de piele cusută, butoanele de Maserati. Astea sunt aceleași butoane pe care le găsești pe Maserati Quattroporte, pe Maserati Ghibli, Alianța Fiat Chrysler, grupul Stellantis și așa mai departe. Buzunar necapitonat aici, buzunar necapitonat aici, 2 suporturi de pahare, poți să pui și o sticlă mare și am impresia că se scoate chestia asta. Da, se scoate, este un burete care se scoate și e făcut din burete ca să nu zdrângăne. Încă o dată aici un buzunar, deci n-ai ce treabă să ai. Și sistemul de sonorizare Harman Kardon cu grilaj de metal. Da, deci atenție Pilă să... de unghii. Da, e pilă de unghi, cum zice Dan. Ușa spate se deschide, ia fiți atenți aici, aproape la 90 de grade. Să iasă muncitorii, bă, forțoși, musculoși, transpirați, da, mirosind a muncă, să iasă ușor din mașină sau să iasă fermierul și copiii fermierului, da? Aceleași materiale moi, fix aceleași materiale. Nu există diferență de materiale față-spate. Buzunarele sunt un pic mai micuțe, tot așa necapitonate, tot plastic, dar vezi, ai mai multe texturi de plastic. Și mai avem butonul de soacră captivă care se poate activa din cheie, deci nu de la buton din față, că nici la Maserati nu cred că poți să activezi din față. Doar la anumite mașini nemțești mai poți să faci asta. Aici se află cricul. La F-150 se afla sub bancheta spate. Aici cricul se află sub scaunul față. Și pentru că ați văzut mai devreme, că v-am arătat, tot aici se află și pâlnia pentru când te duci la toaletă și nu nimerești, știi, să ai țintă. Ford are Megabox pe Puma, nu pe F-150. Ram are Rambox. Da? Fiți atenți aici, n-ați mai văzut așa ceva în viața voastră. Încuiem mașina, apăsăm pe buton, nu se întâmplă nimic. Trebuie să ai mașina descuiată ca să deschizi Rambox-ul. Însă, mai există o variantă. Deci mașina este încuiată și dacă vrei să descui doar Rambox-ul, dar problema este că
Da, poți să scoți și cheia. Am crezut că nu poți să scoți cheia. Ramboxul este o cutiuță, practic este un portbagaj. Dacă nu vrei să pui ceva în benă și nu vrei să se miște de colo-colo, ai acest Rambox cu tot cu cheder, că e Rambox aici, din plastic, cu spațiu în stânga și în dreapta, cu lumină, poți să folosești la club. Și în cazul în care te răpește cineva și te bagă aici, tu poți să deschizi, pentru că orice compartiment, nu chiar că în torpedou nu poate să te bagi nimeni, dar orice compartiment mai mare de un anumit volum trebuie să aibă o deschidere din asta de urgență. Dacă te... Mă fac impresia că tu ești singurul care aruncă pe aici. Băi, nu știu. Dacă vrei încercăm, da. M-am îngrășat față de ultima oară când m-ai băgat undeva. Știi? Și priză. Deci avem o priză de 110, 115 de fapt, 400 de W. Fiți atenți aici, arată ca o față speriată. Ochi, gură. Știi? Și dacă vrei să pui gheață și băutură, da, să fie ceva la rece, uite aici și scurgerile. Exact ca la Ford Puma cu Megabox-ul. Și partea bună este că mai avem, da, vedeți? Am deschis pe o singură parte, am deschis pe partea a doua, dar probabil că ai nevoie de o cheie pentru fiecare Rambox. Deci un ghiozdanel, niște echipamente, niște cola, ar trebui să mai beau și eu niște cola. Nu știu exact volumul, n-avem priză pe partea asta. Nu, deci doar pe partea aia e priză, deci țineți minte, dacă vreți priză, doar pe cealaltă parte. Am ajuns în spate, stopurile le-ați văzut, luminile le-ați văzut, camera ați văzut videoclipul nostru. Și trebuie să fie cheia la mine de 2 ori, 3, 2, 1. Nu e electric, dar e amortizat. La Ford F-150, haionul ăsta era amortizat. Avem cârligul de remorcare, în funcție de versiune, în funcție de motor, de versiunea de benă și așa mai departe, mașina asta poate tracta până la 5,7 tone, 5780 de kg. Asta tractează 3800 de kg, adică 3 tone 800, versiunea asta, așa cum o vedeți aici. Senzori de parcare avem, nici nu mă așteptam altfel. Și apropo de senzorii de parcare, poți să activezi sau să dezactivezi separat senzorii de parcare față și spate. Adică dacă ai nevoie doar de față, pentru că ai o remorcă aici în spate, poți să îi activezi doar pe cei față și invers la fel. Hai să vedem gurile de evacuare. Îmi plac mașinile americane foarte mult. Pot să-mi bag tot pumnul acolo. Deci, tot respectul. Sub benă avem roata de rezervă, pentru că și asta este necesară la o astfel de mașină. Dacă vrei să te urci în benă, la F-150 ai o soluție mai practică, să spun așa, unde ai și băți de care să te ții aici. Mamă, ce m-am speriat. Te urci în benă foarte simplu. Și înainte să urcăm în benă, avem, surpriză, suporturi de pahare. Nu avem riglă aici, pentru că rigla se află în altă parte și alte unități de măsură. Că vrem să... Opa, uite ce ușor se ridică acest căpăcel. Și presupun că mai avem încă o dată aici. Uite mai încolo. Hai să mă... Ne urcăm. Așa. Și încă o dată aici. Ia uite, bă, ce tare. Să nu se spargă. Gata, nu se sparge. Și avem o benă. Și vă arată Dan acum aprinderile că eu sunt prea într-o parte. Ăsta este ramul Crew Cab cu benă mică. Și avem și Rambox, ceea ce înseamnă că bena e și mai mică. De-aia fiți atenți aici. Avem un despărțitor pe care îl poți lua și îl poți pune pe fiecare spiță din asta. Deci dacă vrei să desparți anumite obiecte și, de exemplu, ai bagaje, vrei să te duci la munte. Da? Ai nevoie de bagaje până aici. Hai, până aici, să spunem așa, că te duci cu toată familia și ai foarte multe bagaje. Iei despărțitorul pe acolo și bagajele nu o să-ți mai balanceze prin mașină. Și mai avem niște antenuțe. Ia fiți atent aici. Pac, dai asta în jos. Asta dacă vrei să mergi cu asta deschisă, dar să nu balanceze. Și ai și pe partea cealaltă ca să fie echilibrată distribuția masei, ca să nu gigăle. Deci, ia uite, bă, s-au gândit americanii la toate. Așa cum am văzut la F-150, avem același tip de bedliner, îi spun ăștia. E practic o protecție pentru vopsea, ca să nu zgârii vopseaua atunci când cari obiecte grele. Cum s-a cărat cu mașina asta, un motor de altă mașină. Dacă vrei să aprinzi lumina, se aprinde și aia de sus. Și, nu știu cât de bine se vede, aici e camera din oglindă, lumina, și vedeți aici avem gemulețul de la lunetă, care este electric, nu este manual. La versiunile de săraci e manual, dar aici este full electric. Și antena, o să arătăm și la interior, dar nu multe pick-up-uri din clasa asta au trapă panoramică. Ai o trapă normală, aici ai full trapă panoramică. Aici, 1,2 m
și lungimea 1,70 m. Deci 1,70 m cu 1,20 m la versiunea asta cu benă cât mai mică și portbagaj. Chiar dacă nu este cel mai mare off-roader, cei de la RAM, era să zic cei de la Dodge, îți oferă posibilitatea să iei un pachet de off-road care îți oferă un lift kit, care îți oferă anvelope de off-road dacă nu le vrei pe astea all season și probabil că ar trebui să le iei tu cu niște jante mai mici, nu neapărat alea de 22. Evident și performanțe îmbunătățite în off-road, alte unghiuri, altă cursă a suspensiei, deci dacă vrei poți să ai un RAM din ăsta care să nu fie nici Rebel, nici TRX, dar care să fie orientat către off-road. Face parte din off-road pack. Acest off-road pack vine doar cu tracțiunea integrală 4x4, pentru că, în general, RAM-ul și pick-up-urile astea sunt tracțiune spate. Poți să-ți iei un tract din ăsta cu motor aflat la 5 metri mai în față decât roțile spate, dar să fie motor față, tracțiune spate. Asta e interesant. Dacă alegi versiunea cu tracțiune integrală, primești și o cutie de transfer de la Magna care transmite cuplu către față atunci când ai nevoie. Și partea bună este că poți să decuplezi, adică poți să mergi și acum doar cu tracțiune spate dacă vrei să economisești combustibil. Deschizi capota și primul lucru pe care îl vezi, încă un RAM Tati. Și uitați-vă cum stă motorul. I-am plasat longitudinal și e băgat în spate. Chiar dacă îți iei motorul mai mare, ăla de 6.2 de pe Raptor, de pe TRX, nu este cu mult mai mare decât ăsta și tot o să ai un pic de spațiu aici. Dar da, și eu m-aș fi așteptat să fie mai mare motorul, dar nu. E un V8 destul de compact ăsta, nu e așa de imens. Anul 2003 a apărut acest motor, deci acum 21 de ani. Hemi 5.7. Faptul că este Hemi nu e mare scofală pentru că tehnologia nu este veche. Chiar printre primele motoare construite vreodată au avut această tehnologie. Este vorba de camera de ardere care are o formă hemisferică. Hemi înseamnă semi, deci jumătate de sferă. Deci tai o minge de tenis în două și aia e camera de ardere. Se presupune că ar fi arderea un pic mai omogenă dacă se folosește această tehnologie. Are injecție multipunct, distribuție variabilă și Multi-Displacement System, MDS, adică un sistem de dezactivare a cilindrilor între 1000 și 3000 de turații. Evident, ajută o astfel de tehnologie pe o mașină atât de mare. Cifrele de putere sunt următoarele. 395 bhp, adică ce au americanii, un fel de Bud Light. Noi avem 401, pentru că așa se traduce în cai putere de ai noștri, la 5600 de rotații pe minut. Nu o turație foarte mare, dar nici n-ai nevoie. Ai nevoie de cuplu la un astfel de motor. 556 Nm sau 566 pe acolo, 556. Dacă ai mai mult de 100 de Nm per litru, motorul este destul de relaxat, dar tot este o valoare suficientă pentru un astfel de motor. La 3950 de rotații pe minut, practic pe la 4000, deci tot destul de sus. Dar oricum, la turații joase vei avea suficient cuplu. Dacă alegi sistemul mild hybrid, ceea ce nu recomand neapărat, mai primești 176 Nm, care nu se adună la valoarea totală, însă aceasta te ajută pe accelerare și te ajută când schimbi treptele. Face torque fill între schimbările de treaptă. Cutia de viteze este nimeni alta decât ZF-ul 8 HP, care a fost implementat și pe această mașină. Dacă Ford și cu General Motors au parteneriatul ăla cu cutiile de 9 și 10 trepte, s-a adus frumos Stellantis. Bună ziua, domnul ZDF, dați-ne și nouă o cutie mai bună decât ce fac americanii, colegii americani. Desigur, uitați aici ZDF 8 HP, pe 556 Nm nu se chinuie și uite așa, au făcut probabil cea mai bună cutie din această clasă. 0-100 sunt realizați undeva la 7 secunde și viteza maximă n-a fost declarată. Nu o să o testăm noi astăzi pentru că dacă nu ne iese, rașchetăm 20 de copaci. Motorașul merge cu ulei 5W20 și baia de ulei destul de mică pentru că are nevoie la un schimb de 6,6 litri, adică sunt dieseluri de 2 litri care se apropie de valoarea asta. La mine la Avensis la 2.0 schimbam 6,2 litri de ulei. În schimb, ai mult antigel, vreo 17 litri și ceva. Deci ai ceva în baie. Capota, n-am zis, antifonată, amortizată și dacă vrei să o... are și cheddar chiar. Și dacă vrei să o închizi, trebuie să sari. Așa cum ați văzut la Honda Jazz, și aici am loc să merg în picioare, dar parcă aici am loc mai mult să merg în picioare. Avem 3 centuri în spate, asta înseamnă că poți să stai ca bossul. Loc la picioare, nu cred că
să fiți serioși. Este loc la cap, este varianta cu plafon panoramic, mai mănâncă un pic din spațiu, cârlige, luminițe, buzunare și aici zici că este consola lui Death Star. Am două suporturi de pahare, aici avem un spațiu pentru, cred că intră ciocănelul, intranelul, scaune încălzite ventilate, sunt versiuni de S-Class. Eu am testat un S-Class care nu avea scaune ventilate pe spate, USB-C, USB-A 4 în spate, priză, avem Bluetooth aici în plafon pentru comunicarea hands-free. Oh. Și acum hai să vedem ce mai poți să mai faci. Ok, ești aici, ai ISOFIX în centru, du-te bă! Uite, la asta nu m-aș fi așteptat. ISOFIX pentru scaunul din centru. Da, un punct de prindere e pe scaunul celălalt și un punct de prindere e pe ăsta. Fabulos. Nu cred că am văzut niciodată ISOFIX pe scaunul central. Dacă mai știți voi vreo mașină, să-mi spuneți. Să vedem. Suporturi de pahare, cotieră cu ceva încărcătoare de iPhone, PD Fast Charger, de America. Deci primești și încărcătoare de iPhone dacă ți iei mașina asta. Glumesc, cred că au pus proprietarul. Capitonaj frumos. Și cam atât. Și acum hai să vedem ce regăsim sub scaune. Deci ai aici un spațiu mic de depozitare și aici un spațiu mai mare de depozitare cu niște accesorii pe care scrie atât Dodge cât și RAM. Adică nu au uitat ei de unde vin. Hai să vedem ce ne dă RAM. Avem o lanternă. Are baterie, mamă. Am orbit cu toții. Garanția, manualul utilizatorului. Da. Mânuși. Trusa de prim ajutor. Da, și mânuși, dar asta dacă vrei să schimbi roata de rezervă și să nu te murdărești, și vesta reflectorizantă și ceva ce seamănă cu niște bețe de urechi, plus o agendă. Ăștia nu se joacă, te cinstesc ăștia de la Dodge. Și ia uitați, avem una bucată riglă aici până la 26 de centimetri, probabil, na, asta e mărimea maximă, și în inci pe partea cealaltă, plus spațiu de depozitare pentru alte. Ce mai regăsim pe partea asta? Toate comenzile. Climatizările, lemnucul, luminile, inclusiv lumina de ceață și lumina din benă. Avem luminositatea tabloului de bord, reglajul pentru faruri, pedalierul electric. De aici pornești curentul la prizele mari și unde scrie pulon aici este frâna de parcare electrică. Scaunele sunt evident electrice cu reglaj lombar și două memorii, nu că ai avea nevoie de mai multe, plus mâner de care să te ții. Chiar dacă nu avem mâner, avem odată microfonul pentru Bluetooth și aici este gură de ventilație, dacă vă vine să credeți. În gură de ventilație și în plafon. Ce să mai... Stai ca șeful, scaune mari, fotolii confortabile. Deci fix fotolii, nu ai vreo susținere laterală extraordinară. Ia uite, poți să reglezi și tetiera, ăsta e lejer. Tetiera e pentru siguranță, da? Nu este pentru confort, da. Îmi place câte reglaje are. E ASMR. Volanul e mare. Deci dacă media din industrie este 37, aici avem 39 de centimetri. Se reglează manual. E subțire, mi-aș plăcut să aibă decupaje mai mari, are cusături, e plastic ce imită lemnul, care are altă textură, asta e plastic. Pe volan nu puteau să spună lemn, că dacă îți explodează airbag-ul și îți intră lemn, nu faci, știi, așa chiar nu sare departe de trunchi. Și, na, reglaj foarte ok și îmi place că este subțire. Bravo! Butoane simple, pac-pac, pilot, computer de bord, telefon, iar aici avem modul manual pentru cutia de viteze. Minus, plus, și gear limit, asta este în cazul în care mergi pe automat și vrei să ai o limită de treaptă. Știți voi cum erau cutiile automate pe vremuri, unde aveai până D, după aia 1, 2, 3, știi care era treapta maximă pe care o voiai să o folosești. Acum hai să facem materiale Nelu Ciocănelu. Avem moale, pe lemn nu o să dăm, aici avem moale, aici tare, aici regăsim material tare, aici moale, aici moale, aici moale, unde e lemn nu dăm, asta e plastic, evident că nu o să dăm pe el, plastic tare din ăsta, plastic texturat, adică aici avem plastic tare, moale, să știți că sunt merțane care n-au
sunt Maserati-uri, vorba aia, care n-au materiale de genul ăsta. Butoanele de geam, într-adevăr, sunt mai cipulescu așa, mai ieftinache. Vinde pe Maserati, da, care sunt copiate după Mercedes. Deci îți dai seama ce au făcut ăștia cu butoanele bune. Deci pentru o mașină care se dorește a fi utilitară, da, ok, mai avem butoanele astea de plastic aici. Nu, ăsta e metal. Ăsta e metal, ăsta e plastic. Bine, mă. Și tot la capitolul materiale merită menționate și aceste mânere care sunt îmbrăcate în piele și pielea este cusută. Spații de depozitare. Da, există. Câte? Multe. Spațiu pentru telefon aici, apoi încă unul pentru telefon aici, wireless charger, și are și suport, adică nu zgârie telefonul, nu e un plastic, e un cauciuc care ți-l ține. Două suporturi de pahare aici, cauciucate frumos. Apoi, dacă vrei să le închizi, mai deschizi aici un spațiu de depozitare cu suport pentru monede. Cotieră capitonată, frumos, dar surpriză, are două trepte. Pe lângă faptul că această cotieră este imensă și că poți să o muți față-spate, uitați, aici intră neluciocănelul, plus un spațiu mic de depozitare aici unde poți să ascunzi telefonul cu care vorbești cu amanta. Aici mai avem un mini spațiu de depozitare pentru ce vrei tu. Încă un telefon și o priză de 12V, singura priză de 12V a mașinii. La Maserati și la multe produse Fiat Chrysler am mai văzut asta. Aici este volumul și aici este tunerul. Da? Dacă nu găsiți butoanele de volum pe volan, sunt în spatele volanului și nu avem padele. Pe la aici avem niște butonașe, da, pentru trapă, pentru ventul. Ăsta e, stați. Nu, ăsta e ventul de la trapă. Aici este copertina și aici este geamul spate. Deci avem niște butoane care sunt cam unde ai vrea să fie, știi? Bena, dacă vrei să deschizi de aici, dacă vrei să închizi lumina din mașină, așa activezi camera din oglindă și, asemenea multor altor mașini, de aici setezi restul. Cred că e o companie care le face pe toate, că prea seamănă toate între ele. Dacă la alte mașini butonul ăsta este doar mute, aici avem screen off cu totul, adică se dezactivează sistemul de infotainment. Și asta au pus butonul de mute, sistemul de infotainment este full Android. Aici reglezi garda la sol, SP, tow haul, senzorii de parcare spate, senzorii de parcare față și aici avem schimbătorul de viteze care este la rotiță și din când în când mai dai de volum de aici. Sistemul 4x4, 4 auto, 4 high, 4 low, 2-wheel drive. Avem un diferențial spate blocabil opțional pe F150, pe RAM 1500, că mi-a rămas F150 în minte. RAM chargerul nu putea să n-aibă head-up display. O să încerc să focalizez un pic pe el să se vadă mai bine. Gata, asta a fost, o să-l pierdem, dar uite-l, avem head-up display. Ăsta este tabloul de bord, există și o versiune fără tablou de bord, doar cu ecran în mijloc, care mie mi se pare că arată un pic mai bine. Avem limited aici, când pornești mașina ar trebui să-ți apară designul cu limited. Deci avem așa, navigație, consum, toate astea le poți personaliza, dar dacă ieșim de aici, avem așa, consum, tripa, navigație, ia uite-le. Avem și navigația, mesaje, screen setup, head-up display, setări pentru head-up display. Avem mai multe stiluri de tablou de bord și ce lucruri poți selecta. Ia uite, cam așa arată tradițional, modern, da? Viteza dacă ai nevoie de ea, adaptive cruise control, consumul și așa mai departe. Vehicle info, aici temperaturile, voltajul la baterie, sănătatea uleiului, temperatura uleiului, presiunea uleiului, presiunea în anvelope, garda la sol, engine hours. Deci mașina a mers 17 ore, 11 ore a stat în relanti și în total 28 de ore. Deci avem ore de funcționare motor, pentru că multă lume nu ia în considerare și chestia asta, ia doar kilometri. Dar uite că mașina 11 ore s-a învârtit în gol. Și ceea ce vezi mai rar, lumina ambientală în jurul tabloului de bord. Există 3 tipuri de infotainment. Radio, un Uconnect mic și un Uconnect mare. Ăsta are Uconnect-ul 5, dar când a apărut mașina, a apărut cu Uconnect 4. Uconnect-ul 5 este 100% Android. Deci este o tabletă cu Android și poți să-i pui o grămadă de widgeturi dacă vrei. Ai scurtături jos, ai niște scurtături sus, inclusiv pentru scaunele încălzite, da, și alte asemenea. Notificări și așa mai departe. E un sistem destul de complicat.
dar te înveți cu el până la urmă. Apple CarPlay, Android Auto, cu fir sau fără. Și hai să vedem ce mai găsim pe aici. Media, Apple CarPlay, Android Auto, FM, whatever, confort și avem meniul de climatizare. Deci ăsta este meniul de climatizare, dar acum da, merge. Putem să-l oprim din butoane. Asta e chestia interesantă, că poți să umbli la el și din butoane, dar și din ecran. Navigație, dar nu știu cine o să o folosească, că toată lumea folosește Apple CarPlay, Android Auto. CarPlay și licențe și aici sunt setările. Dar înainte de setări vreau să ajungem la apps. Pentru că sunt foarte multe setări, aiurea, alandala puse, nici nu știi pe unde să intri. Heated steering wheel, passenger heat, driver vent, chestii de genul ăsta. Butoanele oricum le poți personaliza, dar efectiv le ai așa pe unde vrei tu. Mai avem setările favorite, mai avem camerele, ia să vedem. Le-ați văzut, dar le mai arătăm un pic. Astea sunt unghiurile, camera auxiliară, more cams și cam așa arată CarPlay-ul. Este aproape full screen și îmi place că ai scurtăturile jos. Nefiind landscape, scurtăturile sunt jos, nu mai sunt pe lateral. Merge bine, culorile sunt bune, contrastul e bun, muzica se aude bine și se vede ziua. Nu mă așteptam să... Filmare ram-pa-pa-pam de 1 mai. 1 mai muncitoresc. Lume, se apucă Lucii de condus. Arăți foarte caragios în mașina asta. Da. Dar în același timp, acum în spatele tău, ai loc să depozitezi 10 chinezi. Mașinile astea mari mi se potrivesc. Știți de ce? E simplu. Stau ca șeful, nu mă mai scui pe ăștia în trafic, mă văd mic și pricăjit așa, mă mai înjură, îmi taie calea. Acum nu, tată. Eu sunt șeful, înțelegi? Eu am prioritate. Și am observat că mașinile astea mari primesc prioritate, știi? Și exprimă și expiră un oarecare respect. Dar poziția la volan demențială, adică pot să-mi fac poziția exact cum vreau, nici nu stau foarte aproape de pedale, ci pot să stau relaxat, nu ca la alte mașini. Se vede că este o mașină gândită pentru toată lumea și pentru cei înalți, pentru că există și soccer moms prin Texas care conduc din astea și trebuie să le conducă precum mașinile de familie. Interesant este că poți să ții așa când conduci. Dar confortul bun, vizibilitatea bună. Eu n-am mai văzut oglinzi din astea de zici că sunt rachete de tenis. Atât de departe de tine. Eu dacă scot mâna pe geam, eu n-ajung la ele. Dar chiar și așa, vizibilitatea e bună, cu excepția unghiului ăsta, aici unde se îmbină oglinda și cu montantul. Și oglinzile sunt atât de mari încât ele creează propriul lor unghi mort. Adică e posibil să vină o mașină, un animal, să nu vezi de cât de mare este oglinda. Dar niciodată nu o să critic oglinzile mari care îți oferă vizibilitate. În spate, oglinda e mai mult decât decentă. Apropo, de la un buton din ecran poți să activezi și oglinda electrocromă. De exemplu, dacă nu vrei să fie electrocromă, dar vrei să ai cameră, că nu ai nevoie să fie electrocromă, poți să dezactivezi chestia asta. Un detaliu interesant. Vezi bine și în spate, chiar și cu oglinda normală, tradițională, fără cameră, vezi bine. Deci pe partea de vizibilitate, post de conducere, ergonomie, n-am de ce să mă plâng. Ia uite cum stau. Stau bine așa, stau bine și așa, stau bine și cu cotiera. Mai învăț teorema lui Pitagora, dacă o uit. E o poziție la volan, aș zice eu, mai bună decât la Ford F-150. Că după ce am condus Raptorul, am avut și F-150 normal, i-am făcut un TikTok. Și da, asta are poziția mai bună. Volanul e mai subțire, e mai ok, decupajele nu sunt la fel de bune ca la Ford, dar te obișnuiești și cu butoanele astea de volum pe volan. Ia să vedem. Kickdown. Oho! Cum se aude? Uite. Prinde ceva viteză. Prinde. După ce o turezi, o avea tu motorul la 2 metri în față și evacuarea la 2 metri în spate, dar când îi dai, se aude binișor. Și răspunsul e bun. E bun. Ok, ZDF-ul. Nu o fi el setat ca la BMW seria 3 sau mai știu eu, ca la ce altă mașină. E decentuță. Și acum hai să vedem cum întoarce mașina. Cu asta, nici dacă vrei
nu poți să mergi foarte sportiv așa, e mare, e grea, frânează, o să vedem cum frânează, adică are niște reacții ceva un pic mai întârziate. Hai să vedem suspensia, deci n-ai treabă cu suspensia, e mega confortabilă, nu transferă atâtea șocuri cum transferă F150, nu e mare diferență între ele, dar asta amortizează mai bine. La capitolul ruliu stau cam la fel. Și dacă chiar vrei să mergi tare pe curbe, trebuie să ai grijă să înscrii toată mașina pe viraj. Pentru că e multă mașină în spatele tău. Nu pot să spun că ai mare feedback în volan, mai deloc. Dacă faci așa, vezi, nu se întâmplă mare brânză, dar cu toate astea mașina reacționează. Nu se încarcă prea mult direcția când iei viraje tare, viraje tari, dar îmi place că ai un răspuns mai bun decât avea Fordul, chiar și cel hibrid, de a avea aport electric. Ai un răspuns bun, V8 e V8, ce să mai... Băutorul de benzină e băutor de benzină. Și curios cum este dieselul de 3 litri de se găsește pe mașina asta, dar se vede că mașina asta a fost gândită cu V8 în minte. Nu o să încerc să fiu Max Verstappen pe curbe pe aici, dar o să vreau să văd... Tu ești cât toată șoseaua aici. Da, exact. Chiar noi suntem cât toată șoseaua. N-avem ce Max Verstappen să fim pe aici. Frâna mai bună decât la Ford. Deci nu vine să cred cât de bine este setată mașina asta pe condus. Răspunde bine, dozajul e mai bun și nu se simte că se urcă mașina peste tine pe frânare. Uite, a avut un pic de delay acolo cutia, dar după aia, deci asta cu o evacuare, top, top, top. Dacă vrei să schimbi pe manual, schimbi de aici, doar că ce am observat, e greu, că nu-ți ajunge degetul până la schimbător, deci n-are rost să schimbi pe manual decât dacă ai nevoie. Și mai e o chestie, când vrei să semnalizezi, trebuie să iei mâna de pe volan, pentru că dacă ai mâinile micuțe cum le am eu, e mai greu să semnalizezi, mai greu să faci semnalizarea, știi? Dar te obișnuiești între timp, poți să faci așa, să te prefaci că schimbi viteza la mașini americane, știi? Și să schimbi așa, o să dai de ștergătoare. Gata, ia hai să vedem suspensia pneumatică pe dâmburi. Da. Mult mai confortabilă decât F150. Bă, deci ce mașină au făcut americanii, ești nebun? Ce mașină face Fiat? Știi? 2000-3000 de ture, cam pe acolo. Faza amuzantă este că nu ai moduri de luare, nu ai mod eco. Îți intră ea în dezactivare de cilindri atunci când ai terminat treaba cu ea. Ai terminat treaba cu sarcina, știi? Când mergi la Cileanu, așa. A, nu, e... Ui! Problema nu este că nu ar putea ea să meargă tare pe curbe. Problema este că pur și simplu ți-e frică să nu lovești ceva, știi? Nu că ai simți, știi, dacă lovești un Matiz sau mai știu eu ce, dar na, ți-e frică să nu lovești pe cineva. Ai 2,08 m fără oglinzi, știi? Ai mai multă șansă să iei cu oglinzile muște și păsări decât poți să iei cu o mașină normală cu tot botul. Dar se simte rafinamentul din mașina asta, adică mergem cu viteze măricele și zgomotul interior nu e foarte mare. Și mai trebuie să mai facem testul de sunet pe care o să-l facem și o să, la outro, o să setăm, o să spunem cât a scos pe testul de sunet. Ia uite-o. Era să facem praf guguștucul ăla. Da. Nu, că eu sunt împotriva cruzimii, împotriva animalelor, chiar și involuntară. Dar, bă, mașina e demențială. Confortabilă, răspunde bine, 7 secunde, poate 7 secunde până la 100. O să-i facem și un 0-100, așa să vedem ce și cum. Dar cam 7 secunde. Și interesant este că nu are moduri de rulare, știi? Asta e cel mai... Evident că dacă te duci prin zone cu mocirlă și sistemul... În ce suntem? Un two-wheel drive suntem acum. Sunt curios dacă pleacă pe four-wheel drive sau pe two-wheel drive. Ia să vedem. Cum pleacă? Pe four-wheel. Hai pe auto. Hai să vedem. For auto. Mamă, cum se încarcă mașina. Hoi, doi.
47, 52, 63, 72, 89, 92, 100. Gata. Asta a fost. E lentă și nici reprizele nu sunt lente, adică să fim serioși. 400 de cai, chiar și pe greutatea asta, cai, nu-s berbeci. Nu spune. Nu spune, da. 5.7 V8 Hemi. Asta mașinuță. De consumat, consumă, evident. Mașina care merge o să consume, nu e Tesla. Dar eu cred că dacă mergi la consum și faci un drum din ăsta de exterior și mergi cu o Tesla în Europa și o încarci rapid, eu cred că asta iese mai ieftin așa. Dacă mergeți amândoi cu 120-130 și Tesla o încarci la stațiile ultra rapide, la prețul din afară, nu neapărat asta din România, dar cred că ieșiți cam la fel. Nu mă refer atunci când o încarci acasă de la uite, nu mă refer când o încarci acasă de la panouri. Hai să punem și pilotul, să vedem ce se întâmplă cu el. Face că cancel e canc. Set. Distanța. Și volanul n-are de volan. Da, n-are ping-pong. Da, face ping-pong, n-are lane centering. Așa este. Și atunci ce facem dacă luăm mâna de pe volan? O să facă ping-pong între benzi și la un moment dat o să se dezactiveze. Nu face niciun ping-pong. El vrea să facă ping-pong, adică eu o simt. Nu vrea. Stai mă puțin. Lane on. Așa. Uite acum. Hai să vedem. Face ping-pong între benzi? Nu. Nu face ping-pong între benzi. Bun. Deci încă n-au ajuns la lane centering pe mașina asta, așa cum era și data trecută. Probabil că nici mulți proprietari nu fac acest lucru. Acum mergem în 4 pistoane. Ce să mai... Ăsta este pilotul. Hai facem testul de sunet și după aceea vedem... După aia facem și outro. Și ne-a scos 58 de decibeli la 80 la oră pe traseul meu de test. 58 de decibeli este o variantă extraordinară, aproape de S-Class, deci cam pe acolo de silențioasă este. Bine Ram, bine Dodge, bine Stellantis, bine Fiat. Ați făcut o mega mașină. Apropo, în descriere găsiți și Excel-ul cu testul de sunet. O să-l updatez cu ultimele mașini pe care le-am testat. Tot în descriere găsiți și grupul de Telegram cu abonații. Mulțumim, Dan, că ne-ai adus mașina asta să o conducem, să o filmăm. Nu uitați să intrați pe Tech Avocados, Creative Avocados, dacă vreți niște content și pe Tech și mai ales pe Creative. Să vedeți cum a fost Dan în Antarctica. Deci ce vedeți acolo nu o să vedeți în niciun alt loc în România. O să mai facem ceva cu cei de la Tech Avocados, deci urmează niște chestii interesante. Mulțumesc și eu că mă urmăriți. Un comentariu, un like, evident, mă ajută de fiecare dată. Dacă mai vreți mașini mari din astea, scrieți-le în comentarii. Eu am fost Luci, Dan la cameră, Bogdan la editare. De 1 mai, mașini cu Luci Popa se încheie.